Ai îngenunchiat deja să te rogi, dar ai simțit că cuvintele tale erau doar tavanul. Ai simțit vreodată acea tăcere ascuțită, ca și cum Dumnezeu ar fi îndepărtat? Este ca și cum ai vorbi cu pereții, în timp ce inima ta țipă după răspunsuri. În acest moment, credința începe să cadă, iar îndoiala șoptește: Dumnezeu mai aude? Rugăciunile mele au vreo valoare? Ce se întâmplă dacă v-aș spune că problema poate să nu fie tăcerea lui Dumnezeu, ci profunzimea rugăciunii noastre? Există o diferență uriașă între repetarea cuvintelor și turnarea pe tine în fața Domnului. În acest videoclip să mergem împreună la călătoria pentru a înțelege puterea transformatoare a rugăciunii sincere, cea care vine cu lacrimi, cu adevărat, cu tot ceea ce suntem. Și veți constata că această rugăciune este capabilă să mute inima lui Dumnezeu și să transforme cele mai imposibile scenarii din viața voastră. Acum, permiteți-mi să vă întreb două lucruri foarte importante. Te-ai rugat cu sinceritate sau doar cu rutină? Ai vorbit cu Dumnezeu sau ai recitat cuvinte goale? Adevărul este că Dumnezeu nu tace, El ascultă, dar El răspunde la ceea ce vine din inimă, nu la ceea ce provine din obicei. Când ne rugăm cu sinceritate, fără măști, fără pretenții, se întâmplă ceva puternic. Cerul se apleacă și mișcările supranaturale. Despre asta vom vorbi. Apoi, inspirați adânc, deschideți-vă inima și veniți cu mine în această călătorie de credință și transformare. Înainte de a continua, scrie în comentarii ceva ce vrei să-L prezinți lui Dumnezeu astăzi în rugăciune. Poate fi o cerere, o durere, o recunoștință sau doar un cuvânt. Ceea ce contează este că vine din inima ta, așa cum ești acum. Există momente în care tot ceea ce facem pare inutil. Viața devine o secvență de lupte, zile și nopți gri fără odihnă. În mijlocul tuturor acestor lucruri, rugăciunea devine un efort disperat. Am început să strigăm cu speranță, dar în timp speranța devine frustrare. Ne rugăm și nimic nu se schimbă. Plângem și ușa este încă închisă. Deci, o întrebare apare în inimile noastre ca un strigăt tăcut. De ce Dumnezeu îmi răspunde rugăciunii? Aceasta este o adevărată durere și mai frecvent decât crezi. Mulți oameni se îndepărtează de Dumnezeu nu din lipsă de credință, ci pentru oboseală spirituală. Ei cred că le-a uitat, că rugăciunile sale sunt ignorate sau ceva în neregulă cu ei. Ei simt că sunt între o cameră întunecată, vorbesc cu ale lor, așteptând un răspuns care nu ajunge niciodată. Dar Dumnezeu este cu adevărat tăcut. Biblia ne arată că Dumnezeul nostru este un Tată care aude. În Ieremia 29:12-13 El spune: Atunci vei striga spre mine, roagă-mă și le voi auzi. Mă vei căuta și mă vei găsi când mă vei căuta din toată inima. Cheia este aici, cu toată inima. Acest lucru ne determină să reflectăm. Am căutat pe Dumnezeu cu tot ceea ce suntem? Sau am fost rugăciuni grăbite, reci, automatizate? Gândiți-vă pentru o clipă, cum sunt rugăciunile voastre? Sunt dialoguri profunde cu Dumnezeu sau liste de cereri repetate? Când a fost ultima dată când te-ai rugat fără grabă, fără să-ți faci griji timp, ci pur și simplu deschis înaintea Lui? Există o mare diferență între a vorbi cu Dumnezeu și rugarea pentru a îndeplini un ritual. Ceea ce transformă rugăciunea nu este cuvintele frumoase, ci predarea inimii. Imaginează-ți un copil care vorbește cu tatăl tău. Când este rănită, aleargă, plânge, se aruncă în brațele tatălui ei, fără să-și facă griji pentru ceea ce va spune. Ea vrea doar confort. Așa se așteaptă ca Dumnezeu să ne apropiem de El, nu ca cineva care recită o formulă, ci ca copii care au încredere și se predau. Problema este că deseori punem o armură pentru a ne ruga. Am vorbit ca și cum am fi în fața unui judecător, încercând să impresionăm cu sentințe bine construite. Dar Dumnezeu nu este impresionat de cuvinte frumoase.
El se mișcă înaintea unei inimi rupte și adevărate. Una dintre cele mai mari concepții greșite ale vieții creștine este să credem că dacă ne rugăm greu, intens, Dumnezeu va fi obligat să răspundă. Ca și cum rugăciunea ar fi un chip de negociere. Dar Dumnezeu nu este un mag care se deplasează prin performanță. El este Tată și cunoaște fiecare intenție a inimilor noastre. Ceea ce caută nu este cantitatea de cuvinte, ci calitatea livrării. În Psalmul 66:18, psalmistul spune ceva impactant. Dacă aș prețui păcatul în inima mea, Domnul nu m-ar auzi. Acest lucru ne avertizează la o realitate. Există rugăciuni care sunt doar plafonul, pentru că provin dintr-o inimă întărită, plină de mândrie sau ipocrizie. Dumnezeu nu respinge cine este sincer, ci rezistă superbului. Când rugăciunea nu funcționează, problema nu este distanța lui Dumnezeu, ci a noastră. Adevărul este că de multe ori folosim rugăciunea ca ultimă soluție, nu ca prim loc de refugiu. Ne rugăm doar atunci când situația se întărește și totuși superficial. Nu există nicio mărturisire, nici intimitate, nici vulnerabilitate. Și cum poate Dumnezeu să acționeze între o inimă care nu se deschide? Și aici vine o întrebare grea, dar necesară. Vrei cu adevărat să vorbească Dumnezeu sau doar că El face ceea ce vrei să auzi? De multe ori suntem mai preocupați de răspuns decât de relația. Vrem soluții, dar nu vrem transformarea. Vrem minuni, dar nu vrem sfințenie. Dar rugăciunea sinceră nu este doar căutarea a ceea ce poate face Dumnezeu. Ea vrea cine este Dumnezeu. Odată ce un bărbat mi-a spus, Dumnezeu nu mai răspunde la rugăciunile mele, El trebuie să fie obosit de mine. Asta mi-a rupt inima. Dar am spus ceva care a fost și pentru mine, Dumnezeu nu s-a săturat niciodată să audă un copil sincer. El refuză doar să răspundă la măști. Dumnezeu nu îi respinge pe cei care se roagă cu adevărul, dar El închide în fața celor care se prefac că este în regulă când, de fapt, inima sângerează. Adevărata rugăciune începe unde se termină mândria. Când decideți să încetați să vă prefaceți că totul este sub control și pur și simplu se vărsă în fața Tatălui Dumnezeu, fără filtru, fără rezistență. În acest moment se deschide cerul. Uită-te la David, un om după inima lui Dumnezeu. Psalmii Dumnezeu sunt plini de cereri cinstite. El și-a mărturisit păcatele și a turnat sufletul și uneori chiar a întrebat pe Domnul cu curaj. Dar nu am încetat niciodată să mă rog. De ce? Pentru că a înțeles că rugăciunea este un spațiu de intimitate, nu o etapă de performanță. Și această intimitate este cea care se transformă. Așadar, dacă rugăciunea ta a părut inutilă, poate este timpul să încetezi, să încerci să-L impresionezi pe Dumnezeu și să te deschizi doar la El. Vorbește ca oricine are încredere, plângeți dacă aveți nevoie, strigă dacă este necesar, dar nu renunța la rugăciune. Pentru că chiar dacă vezi că nu se întâmplă nimic în natural, în spiritual, Dumnezeu aude fiecare cuvânt sincer care îți iese din gură. Înainte de a cere lucruri, trebuie să cerem ruperea. Înainte de a ne dori minuni, trebuie să dorim relații. Pentru că Dumnezeu nu vrea doar să ne binecuvânteze, El vrea să ne transforme. Și transformarea începe atunci când rugăciunea nu mai este un obicei și devine o livrare. Puține lucruri din viață au rănit la fel de mult ca tăcerea lui Dumnezeu. Este acel moment în care te rogi, plângi și nu auzi nimic. Cerul pare închis, sufletul în dificultate și răspunsurile nu vin. Ai fost în acest loc? Ați trăit vreodată zile când rugăciunea a fost intensă, dar a fost întoarcerea o tăcere profundă și prelungită? Această tăcere de multe ori nu te deranjează, doar doare. Mă doare pentru că ne simțim uitați, ignorați, abandonați de un Dumnezeu care a promis că va fi alături de noi în fiecare zi. Dar tăcerea lui Dumnezeu nu este absență. Este limbaj, este pregătirea, este o revelație în proces.
În Biblie găsim mai multe persoane care au experimentat această tăcere divină. Locul de muncă este un exemplu clar. El a pierdut totul: copii, sănătate, bogății, prieteni și, aparent, chiar favoarea lui Dumnezeu. A strigat, a întrebat, a strigat și Dumnezeu a rămas tăcut mult timp. Și totuși Job nu a încetat să caute. De ce? Pentru că a înțeles că chiar și în tăcere Dumnezeu este prezent. În capitolul 23 el declară: dacă merg la est, nu este; dacă merg în occident, nu-l întâlnesc. Când este în acțiune în nord, nu-l văd; când merge în sud, nu-l pot vedea. Tăcerea lui Dumnezeu nu este un semn de respingere. Uneori este tocmai un semn că se formează ceva în noi. Un plâns profund se naște când toate celelalte voci închise, când nu mai există distrageri, când dispare zgomotul extern. Ceea ce a mai rămas este sufletul nostru în fața lui Dumnezeu, crud, rănit, dar sincer. Acesta este locul în care rugăciunea devine adevărată, unde încetăm să vorbim, să ne întrebăm și să începem să vorbim pentru a turna. În tăcerea lui Dumnezeu suntem obligați să auzim propriul nostru suflet, iar în el descoperim ceea ce purtăm cu adevărat în interior. Există cei care interpretează tăcerea ca abandon, dar marii bărbați și femei din Biblie au descoperit că tăcerea este adesea mediul maturizării. Moise a petrecut 40 de ani în tăcere în deșert, înainte de a auzi vocea lui Dumnezeu în tufișul arzător. Iosif a fost trădat, vândut și uitat într-o închisoare ani de zile, înainte ca Dumnezeu să se manifeste vizibil. David era uns pe rege încă tânăr, dar trebuia să facă față respingerii, persecuției și peșterilor înainte de a vedea tronul. În toate aceste perioade, Dumnezeu părea absent, dar era acolo, lucrând în tăcere, caracter de forjare, breaking mândria, pregătirea inimii. Clamorul sufletului este diferită de o rugăciune comună. Nu depinde de cuvinte frumoase, nu au fost învățate formule. El este născut din disperarea celor care nu mai au nimic de oferit decât durerea în sine. Și tocmai acest tip de strigăt mișcă cerul. Dumnezeu nu caută voci elocvente, El caută inimi adevărate, în apropiere de Domnul celor care au o inimă frântă și îi salvează pe cei ai spiritului oprimat. Psalmul 34:18. Aceasta înseamnă că tăcerea lui nu este rece, ci este proximitatea sub formă de testare. Un test pentru a vedea dacă credința noastră se bazează pe răspuns sau pe relație. Mulți abandonează credința în timpul tăcerii, deoarece au crezut că urmarea lui Dumnezeu este o cale de recompense vizibile și imediate. Dar ucenicia trece prin deșerturi și tăcerea deșertului nu înseamnă absența lui Dumnezeu, ci că El ne învață să depindem de El și nu de emoții sau circumstanțe. Tăcerea dezvăluie motivații. Când Dumnezeu tace, inima noastră vorbește, anxietatea noastră țipă, credința noastră este expusă și dacă rămânem în rugăciune chiar și atunci când nu simțim nimic, spunem la cer: am încredere în tine, chiar și fără să te auzim. Iisus a trăit și această tăcere. Pe cruce El a strigat: Dumnezeul meu, Dumnezeule, de ce m-ai abandonat? Matei 27:46. Acest strigăt nu a fost doar o expresie a durerii, ci o identificare profundă cu fiecare ființă umană care s-a simțit deja abandonată. În acel moment, Iisus a experimentat golul, tăcerea și distanța, astfel încât astăzi, chiar și atunci când nu simțim prezența lui Dumnezeu, putem ști că El este mai aproape decât ne imaginăm. Hristos a dovedit tăcerea, astfel încât nu am fost niciodată singuri. Poate că te-ai rugat de ani buni pentru ceva și nu ai văzut nicio schimbare. Poate că cere vindecare, eliberare, direcție și tot ce a primit este tăcerea. Dar dacă această tăcere, spune Dumnezeu, sunt aici ascultându-te, doar nu în timpul tău, ci în a mea, există rugăciuni care trebuie să se maturizeze în noi înainte de a răspunde.
Pentru că dacă Dumnezeu răspunde înainte, binecuvântarea devine un blestem. El preferă să ne modeleze în tăcere decât să ne placă imediat, pentru că vede sfârșitul de la început. În tăcerea lui Dumnezeu, strigătul sufletului câștigă putere. Este ca și cum, auzind nimic, vocea noastră ar câștiga mai multă intensitate, mai adevărată. Inima începe să se roage fără bariere. Și această rugăciune, această predare tăcută, aceasta plâng fără cuvinte, este o limbă pe care Dumnezeu o înțelege perfect. În Romani 8:26, Pavel spune: Duhul ne ajută în slăbiciunea noastră, pentru că nu știm să ne rugăm, dar Duhul în sine intervine pentru noi cu gemere inexpresibile. Cu alte cuvinte, atunci când strigătul nostru este atât de profund încât nu avem cuvinte, Spiritul ne traduce durerea față de Tatăl. Deci dacă trăiești acest moment când Dumnezeu pare tăcut, nu renunța. Continuați să vă rugați. Continuați să vă vărsați. Nu există niciun strigăt sincer pentru ca Dumnezeu să-l ignore. Ar putea să nu existe niciun răspuns acum, dar ascultă. Ar putea să nu existe niciun miracol astăzi, dar se întâmplă transformarea în interiorul tău. Și la momentul potrivit, tăcerea se va transforma în răspuns, nu numai extern, ci mai ales în sufletul tău. Pentru că mai important decât schimbarea circumstanțelor este să modelezi inima. Ai plâns cu sinceritate în tăcere? Sau ați lăsat frustrarea să vă închidă credința? Aceasta este o întrebare la care trebuie să răspundă cu lacrimi, cu genunchii pe podea. Adevărat. Dumnezeu chiar aude sunetul tăcerii sale. El colectează chiar și lacrimile pe care nu le-ai putut vărsa. Clamorul sufletului este o mască fără mască și, prin urmare, este cea care atinge cel mai mult cerul. Există în cea mai profundă tăcere că cuvintele pe care Dumnezeu își doresc cel mai mult să le audă. Părinte, am încredere în tine, chiar și fără să te înțeleg. Rugați-vă cu sinceritate este unul dintre cele mai mari acte de credință și curaj pe care o ființă umană le poate interpreta. Este mai mult decât să vorbești cu Dumnezeu. Se dezbrăcă înaintea Lui. Prezintă nu numai cuvintele potrivite, ci și sufletul crud. Mulți oameni se roagă cu gura, dar nu cu inima. El vorbește lui Dumnezeu ca unul care suferă o obligație religioasă, ca cine repetă o formulă cunoscută, în speranța că cuvintele potrivite vor fi suficiente pentru a muta cerul. Dar Dumnezeu nu este impresionat de vocabular, îi pasă de adevăr. Sinceritatea în rugăciune nu este măsurată pentru timpul pe care îl petreci îngenunchiat sau emoția pe care o exprimi. Ea se dezvăluie în transparența livrării sale. Iisus a lămurit acest lucru când a spus: și rugându-se să nu folosească repetări zadarnice precum neamurile, care cred că vor fi auziți pentru mult. Matei 6:7. Ceea ce spune el este că rugăciunea nu este o chestiune a cantității de cuvinte, ci a autenticității. Este mult mai bine să vă rugați câteva cuvinte pline de adevăr decât un discurs religios gol. A te ruga cu sinceritate înseamnă a avea îndrăzneala de a vorbi cu Dumnezeu așa cum ești cu adevărat, nu cum ai vrea să arăți. Înseamnă să lăsați măștile deoparte, să nu vă prefaceți bine atunci când nu este, nu deghizând frica, furia sau tristețea. Da, te poți ruga furios, te poți ruga cu durere, te poți ruga chiar și cu îndoială, atât timp cât ești sincer cu Dumnezeu. El preferă o inimă sfâșiată și confuză de o inimă rece care încearcă să se prefacă spiritualitatea. Este ușor să spui: Doamne, am încredere în Tine când totul merge bine, dar când este spulberată inima și când nu mai știi ce să faci, să te rog sincer în aceste momente înseamnă să spui: Doamne, nu știu ce se întâmplă, sunt obosit, sunt rănit, dar sunt aici. Aceasta este sinceritate și acest lucru este prețios pentru Dumnezeu. În Psalmul 62:8, David declară: turnați-vă inima înaintea Lui, Dumnezeu este refugiul nostru. Turnați inima. Nu există altă modalitate de a vă ruga în realitate.
Problema este că mulți dintre noi am învățat să ne ascundem chiar și de Dumnezeu ceea ce simțim, de teama de a fi judecat, rușine de slăbiciunile noastre, pentru că credem că El acceptă doar perfecțiunea. Dar Dumnezeu nu este ca oamenii, nu este scandalizat cu durerea noastră, nici cu confuzia noastră. El vrea adevărul. Și adevărul este uneori urât, dureros, confuz, dar numai cu ea poate lucra Dumnezeu. Vezi exemplul lui Ieremia, un profet care a trăit în mijlocul distrugerii, persecuției și singurătății. În Lamentations 3, el se revarsă în fața lui Dumnezeu cu cuvinte puternice. Sunt aplecat să sufere atât de mult. Vigoarea mea și speranța mea în Domnul au vândut. Versetele 15-18. Pare chiar și lipsa de credință, dar nu este. Este sinceritate. Și la scurt timp el completează: vreau să aduc în memorie ceea ce îmi poate da speranță. Îndurările Domnului sunt cauza de a nu fi consumat. Versetele 21-22. Rugăciunea sinceră are această putere, recunoaște durerea, dar refuză să elibereze mâna lui Dumnezeu. De multe ori credem că trebuie să fim într-o stare ideală pentru a ne ruga, că nu putem să ne apropiem de Dumnezeu cu păcate, îndoieli sau slăbiciuni. Dar acesta este opusul adevărului. Tocmai pentru că suntem rupți, ar trebui să ne rugăm. Rugăciunea sinceră nu așteaptă un moment perfect, creează momentul în mijlocul haosului, în mijlocul luptei se ridică. Nu ca un discurs, ci ca un țipăt al sufletului. Și este acest strigăt pe care Dumnezeu îl ascultă cu atenție. Și dacă ai sens că nu știi să te rogi, că cuvintele tale sunt prea confuze sau repetitive, poate ceea ce lipsește nu este tehnic, este sinceritate. Nu este vorba de a spune totul bine, ci de a spune totul cu adevărul. Rugăciunea sinceră este ca să stai cu un prieten intim și să vorbești fără filtru. Dumnezeu nu se așteaptă să-L impresionezi. El vrea doar să fii tu. Să vorbiți ca un copil care are nevoie de tată. Acesta este motivul pentru care rugăciunea cu sinceritate este un act de curaj, pentru că necesită vulnerabilitate. Și sperie de vulnerabilitate. Ne face să expunem piese pe care nici nu vrem să le vedem. Dar în acest loc de expunere se vindecă Dumnezeu. Când te rogi cu sinceritate, spui: Doamne, am încredere în Tine atât de mult încât nu trebuie să ascund nimic. Și în această încredere, miracolul începe să se întâmple. Multe minuni biblice au întâmplat după o rugăciune sinceră. Nu este o rugăciune frumoasă, ci o adevărată rugăciune. Un exemplu puternic este cel al publicanului din pilda povestită de Iisus în Luca 18. În timp ce fariseul a rugat cu mândrie, extragând propria sa dreptate, publicanul a lovit pieptul și a spus: Dumnezeu are milă asupra mea, păcătos. Iisus a spus că acesta din urmă a justificat în fața lui Dumnezeu. De ce? Pentru că a fost sincer. Nu a încercat să arate mai bine decât a fost. El doar a smerit și a recunoscut starea. Și Dumnezeu, El a primit. Când ne rugăm cu sinceritate, ceva din noi începe să se schimbe. Chiar dacă scenariul extern rămâne în continuare același, există o pace care invadează. Pentru că rugăciunea adevărată ne conectează cu prezența reală a lui Dumnezeu. Și această prezență este suficientă. Nu că problemele dispar imediat, dar le confruntăm cu o altă perspectivă. Sarcina este mai ușoară pentru că încetăm să o transportăm singur. Nu trebuie să știți teologia pentru a vă ruga cu sinceritate. Nu ai nevoie de cuvinte dificile. Are nevoie doar de o inimă dispusă să se deschidă. Cea mai bună rugăciune este cea făcută cu lacrimi, suspine, cu pauze. Pentru că nu vine din minte, ci din suflet. Dumnezeu nu măsoară impactul rugăciunii sale pentru elocvența sa, ci pentru nașterea lui. Și dacă sunteți dispus să vă predați cu adevărat, El este dispus să-și transforme complet povestea. Așa că data viitoare când vă rugați, nu încercați să o faceți. Vorbește doar cu El. Vorbește ca cei care au încredere.
ca cel care iubește, ca cine are nevoie. Vorbește ca un fiu care știe că chiar și în tăcere Tatăl este acolo, atent, așteptând vocea lui. Și nu vă mirați dacă în acel moment de vulnerabilitate simțiți o pace care depășește orice înțelegere. Pentru că atunci când rugăciunea este sinceră, cerul nu numai că aude, el răspunde cu prezență. Printre atâtea povești izbitoare din Biblie, Ana se remarcă ca un portret profund al ceea ce înseamnă să te rogi cu sinceritate. Nu există niciun spectacol, nici cuvinte repetate, nici apariții. Există o singură femeie rănită, neînțeleasă și disperată, care alege să se revarsă în fața lui Dumnezeu fără rezervă. Rugăciunea lui, făcută între lacrimi și gemete tăcute, nu numai că și a schimbat propria viață, dar a început povestea unuia dintre cei mai mari profeți ai Israelului, Samuel. Textul este în 1 Samuel, capitolul 1. Ana a fost căsătorită cu Elcana, o frică de Dumnezeu, dar care a avut și o altă soție, Penina. În acea cultură, sterilitatea a fost văzută ca rușine și penină, care a avut copii, batjocorind constant Ana pentru că nu a putut genera. În fiecare an, când au urcat Simos pentru a se închina și a oferi sacrificii, acest chin ses a repetat. Ana a plâns, nu a mâncat, a simțit greutatea umilinței și a abandonului. Și în acest context de durere a decis să facă ceea ce mulți dintre noi evităm. Rugați-vă fără filtre. Biblia spune că după ce toată lumea a mâncat și a băut, Ana a ridicat și a mers la templu. Și acolo, cu amărăciunea sufletului, a rugat Domnului și a plâns mult. Este Samuel 1:10. Această expresie, amărăciunea sufletului, este una dintre cele mai puternice din Scriptură. Nu era doar tristă, era epuizată înăuntru. Durerea nu a fost superficială, profundă, constantă, copleșitoare. Și cu această stare a sufletului se prezintă înaintea lui Dumnezeu, fără a ascunde nimic, fără a pretinde puterea, fără a repeta cuvinte. În timp ce se ruga, Ana a făcut un jurământ. A comandat un fiu, dar nu pentru ea însăși. El a promis că dacă Domnul ar participa la ea, el îl va întoarce pe băiat la Dumnezeu pentru a îl sluji în fiecare zi din viața sa. Acesta nu a fost un acord bazat în schimb, după cum se spune, dă-mi pe care ți-l dau. Era o expresie a celei mai pure credințe. Chiar înainte de a primi, Ana dădea deja mână. Acest lucru dezvăluie că, în mijlocul durerii, rugăciunea lui a fost sinceră, dar și supusă. Nu a fost doar un strigă de disperare, a fost o livrare. Iar adevărata rugăciune poartă întotdeauna o sămânță de livrare în sine. Există un detaliu important pe care nu îl putem ignora. Ana a rugat în tăcere. Buzele îi se mișcă, dar vocea lui nu ieșea. Acest lucru ne învață că Dumnezeu aude ce oamenii nu pot auzi. Pentru că în acel moment preotul Eli a urmărit-o și a crezut că este beat. Vezi, chiar și cei care ar trebui să înțeleagă ceea ce este spiritual au judecat greșit. Acest lucru ni se întâmplă și noi. Uneori, în durerea noastră suntem înțeleși greșit chiar și de cel mai apropiat. Dar Dumnezeu știe exact ce se întâmplă în noi. Când Eli se confruntă cu ea, ea răspunde cu smerenie și adevăr. Nu, Domnul meu, sunt o femeie tulburată de spirit. Nu am băut vin sau băutură puternică, dar îmi turn sufletul înaintea Domnului. 1 Samuel 1:15. Această frază, am turnat sufletul, este cheia tuturor. Ana nu a făcut o rugăciune frumoasă, ea nu a recitat psalmi sau versete și a turnat sufletul. Tot ce simțea ea temută și dorea, a fost aruncată la picioarele lui Dumnezeu. Aceasta este exact ceea ce ne lipsește de multe ori. Turnați sufletul, deoarece rugăciunea cu sinceritate nu înseamnă doar a vorbi despre o problemă, ci este să te pui întreg în fața lui Dumnezeu. Trebuie să spun, Doamne, nu mai am putere, nu mai am nicio speranță, am doar această durere și îți dau ea. Acest tip de rugăciune nu încearcă să impresioneze, ea caută confort, nu necesită, se predă ea.
Și este acest tip de rugăciune pe care Dumnezeu îl onorează. După acel moment, Eli declară că Domnul va acorda cererea Ana și se întâmplă ceva foarte puternic. Biblia spune că după aceea înfățișarea ei nu mai era tristă. 1 Samuel 1:18. Adică, chiar înainte de a vedea miracolul, Ana a fost deja transformată. Rugăciunea sinceră a făcut ceva înăuntru. Ceea ce disprețul de pe Penina nu mai putea răni, pe care confortul soțului ei nu l-a putut umple, a fost atins de cer. Fiul nu venise încă, dar Ana era deja în pace, pentru că atunci când te rogi cu sinceritate, Dumnezeu începe să acționeze din interior spre exterior. Există oameni care așteaptă să se bucure miracolul. Ana a bucurat înainte, pentru că știa că a fost auzită. Și această certitudine nu provine dintr-un răspuns vizibil, ci din intimitate cu Dumnezeu. Doar cei care se roagă cu sinceritate înțeleg când Dumnezeu răspunde cu prezență. Și asta a simțit Ana. Tăcerea a terminat, sufletul a odihnit și pacea a preluat locul unde erau doar lacrimi înainte. Mai târziu, Ana concepe și dă naștere lui Samuel, profetul care ar unge regii și ar conduce Israelul în vremuri dificile. Dar înainte de a fi profet pentru oameni, Samuel a fost un răspuns la o femeie care s-a rugat cu adevărul. Acest lucru ne învață că rugăciunea sinceră nu numai că binecuvântează pe cei care se roagă, ci și generează fructe care binecuvântează pe mulți alții. Când te rogi cu sufletul, ceea ce se naște din rugăciunea ta poate transforma generațiile. Poate astăzi ești ca Ana, steril între o anumită zonă a vieții, umiliat de voci care îți spun că lui Dumnezeu nu-i pasă, epuizat pentru că a așteptat atât de mult, fără să vedeți că se întâmplă ceva. Dar totuși poți alege să te rogi ca ea. Puteți alege totuși să mergeți la templu sau la camera de WC și să vărsați. Nu este nevoie de putere, nu este nevoie de discurs, nu este nevoie decât de curaj pentru a fi sincer cu Dumnezeu. Își aude cuvintele și de asemenea suspinele lui. Își cunoaște lacrimile, chiar și cei care cad când nimeni nu vede. Ceea ce se așteaptă Dumnezeu de la tine nu este perfecțiunea, și adevărul, pentru că adevărul toarnă inima, iar inima vărsată este un teren fertil pentru minuni. Dacă Ana, cu durerea și lacrimile ei, a găsit un răspuns pe cer, îl puteți găsi și el, căci Dumnezeu încă onorează rugăciunile făcute cu lacrimi, fără lacrimi de disperare, ci de predare, credință, încredere absolută. Există o promisiune tăcută, dar puternică, ascunsă între liniile cuvântului lui Dumnezeu. El nu respinge niciodată pe oricine care se apropie de el cu inima frântă. Logica umană aruncă ceea ce este rupt, ignorând ceea ce nu mai servește. Îndepărtează ceea ce este prea fragil. Dar logica lui Dumnezeu este opusă. Ceea ce lumea numește slăbiciune, Dumnezeu numește spațiu. Spațiu pentru a acționa, a restabili, a umple cu prezența de ceea ce a fost golit de durere. Psalmul 51:17 spune: sacrificiile plăcute pentru Dumnezeu sunt spiritul rupt, inima ruptă și contrită, nu îl disprețuiți, Dumnezeule. David a scris asta după ce a căzut în adulter cu Batșeba și a făcut-o să-l omoare pe Uria, soțul ei. Nu reușise profund. A fost păcat împotriva lui Dumnezeu, împotriva celorlalți și împotriva lui sine. Și ceea ce a descoperit în acel moment a fost că Dumnezeu nu căuta aspect, oferte sau fapte bune care să îi acopere greșelile. Dumnezeu și-a dorit inima, o inimă frântă, da, o inimă pocăită, da, dar adevărat. Și acest Dumnezeu nu disprețuiește niciodată. Creșterea nu este doar recunoașterea unei erori, este predarea. Este momentul în care încetăm să ne luptăm cu Dumnezeu și să ne predăm iubirii și dreptății sale. Atunci aroganța se destramă și recunoaștem, nu pot singur. Adesea Dumnezeu ne permite să trecem prin procese dificile, să nu ne distrugă, ci să ne conducă la acest loc de smerenie și predare. El știe că doar acolo, pe podeaua sufletului, se poate întâmpla transformarea.
De câte ori am rezistat rupturii pentru că am fost învățați să fim puternici tot timpul? De câte ori ținem lacrimile pentru a nu arăta slab, chiar înaintea lui Dumnezeu? Dar Dumnezeu nu caută forță umană. El caută livrare. În Isaia 57:15, el declară: locuiesc într-un loc înalt și sfânt, dar și cu contritul și umilul spiritului. Vedeți ce promisiune! Dumnezeul care locuiește în cel mai înalt alege să trăiască cu umilul. El coboară să-l găsească pe cel care se îndoaie. Și în această întâlnire se naște comuniunea adevărată. O inimă frântă este diferită de o inimă rănită. Rana se poate întări, genera răni, îndepărtându-se de Dumnezeu, dar ruperea duce la prezență, transformă durerea în închinare. Pentru că chiar și cu lacrimi în ochi, cei care au o inimă frântă înaintea lui Dumnezeu recunosc că, în ciuda tuturor, El rămâne bun. Asta, chiar și fără a înțelege, merită să ai încredere. Și asta, chiar și fără a avea forță, merită predat. Îți amintești, Pedro? După ce l-a negat de 3 ori pe Iisus de 3 ori, a plâns amar. Plânsul acela nu era doar de teamă, a fost de regret. Era o inimă frântă. Peter a jurat că nu va părăsi niciodată stăpânul, dar nu a reușit. Trădat, a fugit, a căzut. Dar acel plâns a deschis o cale de restaurare, căci Iisus, după ce s-a ridicat, a mers la întâlnirea lui Petru să nu îl condamne, ci să-l restaureze. 3 refuzuri, 3 întrebări. Peter, mă iubești? Și 3 confirmări. Hrănește-mi oile. Ce a făcut Dumnezeu acolo a fost să reconstruiască un om rupt, deoarece o inimă frântă poate fi vindecată, restaurată și folosită cu mai multă putere decât înainte. Există o frumusețe unică în care a fost spartă în interior și totuși a ales să continue să-L caute pe Dumnezeu. Acești oameni poartă o profunzime care nu este învățată în cărți. Este ceva care este dobândit doar în vale, pe podea, în singurătatea sufletului. Și când se roagă, cuvintele lor au greutate, nu pentru că sunt elocvente, ci pentru că sunt adevărate, iar cerul se deplasează spre adevăr. Acesta este motivul pentru care rugăciunea sinceră se naște aproape întotdeauna dintr-o inimă frântă. Când suntem bine, avem tendința de a ne ruga pentru rutină, dar când suntem rupți, ne rugăm pentru necesitate, nu ca cel care îndeplinește o datorie, ci ca cei care respiră. Rugăciunea nu mai este un act religios și devine un strigăt vital. Și în acest moment devine puternic. Dumnezeu adoră să restaureze ceea ce este rupt. Nu există niciun fragment pe care El nu îl poate aduna. Nu există niciun suflet prea spulberat pentru atingerea Lui. Dar există o afecțiune, să livrăm piesele în mâinile Tale. Uneori suntem atât de ocupați să încercăm să lipim singuri părțile, încât uităm să-i permitem să fie olarul. Dar numai El poate face toate lucrurile noi. Și El face, nu numai că se restabilește, se transformă. Dă o nouă formă, un scop nou, viață nouă. Dacă astăzi te simți rupt, te simți văzut de Dumnezeu. Poate încercați să-L ascundeți, chiar și în rugăciunile voastre, dar El știe deja fiecare parte care s-a rupt în tine și El vă așteaptă să încetați să rezistați, să nu mai controlați și să vă predați, pentru că predarea face loc minunei și miracolul începe atunci când recunoaștem că fără ea nu putem continua. Să te rog cu inima frântă înseamnă să spui: Doamne, nu înțeleg ce se întâmplă, nu știu ce să fac, dar știu că ești cu mine, îți dau tot ce mi-a mai rămas. Aceasta este credința. Aceasta este livrarea și este exact acest tip de rugăciune pe care Dumnezeu îl onorează. El nu disprețuiește o astfel de inimă, dimpotrivă, se apropie, întâmpină, vindecă și se transformă. Rugăciunea nu a fost niciodată o formulă, nu a fost niciodată un discurs decorat, o rutină religioasă sau un set de fraze potrivite pentru a activa binecuvântările. Rugăciunea, de la început,
este o întâlnire, un spațiu intim între creatură și creator. Un loc în care nu este necesară performanța, dar este adevărat. Totuși, mulți dintre noi se apropie de Dumnezeu ca cei care citesc un scenariu. Spunem întotdeauna aceleași lucruri, cu același ton, același ritm și apoi ne-am întrebat de ce se pare că Dumnezeu nu răspunde. Dar rugăciunea nu înseamnă să repetați. A te ruga înseamnă a vărsa. Iisus, când i-a învățat pe ucenici să se roage, nu numai că a dat cuvinte de recitat, El a dezvăluit un model de relație cu Tatăl Său. Tatăl nostru nu este o rugăciune care să fie doar decorată, ci să fie simțită, trăită. Fiecare frază poartă greutate spirituală și ar trebui să iasă din gură așa cum se crede cu adevărat în ceea ce spun ei. Iisus însuși a avertizat: și rugăciunea nu folosiți repetări, precum neamurile, care cred că vor fi auziți pentru mult. Matei 6:7. Adică nu cantitatea de cuvinte care mișcă inima lui Dumnezeu, este profunzimea inimii care se roagă. Dar ce înseamnă cu adevărat să te toarne înaintea lui Dumnezeu? Îi prezintă tot ceea ce ești, cu eșecuri, îndoieli, temeri și speranțe. Expune inima fără teamă de judecată. Lasă sufletul să vorbească mai tare decât limba. A turna se predă fără rezervare. Renunță la control, imagine, încercarea de a arăta puternic. Lasă spiritul să se manifeste, ca emoțiile să găsească expresie și că cuvintele curg ca un râu care se gâdilă din interior. A te ruga, acest lucru este mai mult decât a vorbi, înseamnă a te preda. Din păcate, trăim între o cultură spirituală în care se fac multe rugăciuni prin obligație. Rugăciuni înainte de mese, înainte de culcare, în servicii, în întâlniri. Cuvinte spuse de obișnuință, dar nu de credință. Nu este nimic în neregulă cu rugăciunea în aceste momente. Problema este când aceste momente devin doar un protocol, nu odată. Când ne rugăm doar să ne rugăm, inima se răcește. Rugăciunea devine un zgomot spiritual, nu o conversație vie cu Dumnezeu. Biblia este plină de exemple de oameni care s-au vărsat în fața lui Dumnezeu, bărbați și femei care s-au rugat intens, nu pentru că știu ce să spună, ci pentru că știu cu cine vorbeau. David, de exemplu, nu se temea să-și deschidă inima în fața Domnului. În psalmi se roagă cu lacrimi, cu plâns, cu mânie, cu durere, cu speranță. Uneori îl acuză aproape pe Dumnezeu de abandon, în altele cântă cu bucurie și recunoștință. Ceea ce vă face rugăciunea puternică nu este perfecțiunea, ci adevărul. Nu se repetă, se dezvăluie. Profetul Habacuc ne învață și despre vărsarea sufletului. La începutul cărții sale, el strigă: cât timp, Doamne, voi plânge și nu mă vei asculta? Habacuc 1:2. Este un strigăt de angoasă, nu înțelege ce vede, este confuz cu realitatea din jur, dar el aduce această confuzie lui Dumnezeu. Și până la urmă, chiar și fără a avea toate răspunsurile, el afirmă: chiar dacă smochinul nu înflorește, mă voi bucura în Domnul. Habacuc 3:17-18. Acesta este rezultatul unei rugăciuni sincere. Nu a înțeles totul, dar a găsit pace. Pentru cei care se răspândesc înainte ca Dumnezeu să găsească confort, chiar și fără explicații. Dacă turnația înseamnă de asemenea să vă rugați cu trupul, cu gesturile, cu tăcere. Există rugăciuni care nu au cuvinte, sunt doar lacrimi, sunt doar suspine. Acestea sunt momente în care inima vorbește mai tare decât rațiunea și Dumnezeu înțelege această limbă. Romani 8:26 spune că Duhul intervine pentru noi cu gemete inexpresibile. Adică atunci când nu mai putem exprima ceea ce simțim, Duhul Sfânt ne traduce durerea în fața Tatălui, iar Tatăl ascultă și răspunde. A ne ruga înseamnă a nu îl convinge pe Dumnezeu să facă voia noastră. Este de a permite voinței Lui să ne modeleze în timp ce ne rugăm. Când vom vărsa înaintea Lui, ceva începe să se schimbe. Uneori, scenariul extern rămâne același.
Boala este încă acolo, problema nu a fost încă rezolvată, răspunsul nu a sosit încă. Dar inima se schimbă. Greutatea este ușurată. Anxietatea pierde forța. Pentru că turnarea sufletului are acest efect. El ne conectează cu Dumnezeul care este mai presus de toate. Și odată legat de ea, am câștigat o nouă perspectivă. Te-ai rugat până nu rămâi fără putere. Ai vorbit cu Dumnezeu până când vor dispărea cuvintele și doar lacrimi au plecat. Deja tăcut în fața lui pentru că nu mai știam ce să spun, dar știai că trebuie să fii acolo? Aceste momente sunt adesea cele mai puternice, pentru că ei dezvăluie esența rugăciunii. Rugăciunea nu este realizare, este comuniune. Atunci, fiul stă la picioarele tatălui său și, chiar dacă nu spune nimic, știe că este la locul potrivit. Mulți evită acest nivel de rugăciune deoarece necesită vulnerabilitate. Și noi, desigur, ne este frică să ne arătăm fragili chiar și pentru Dumnezeu. Dar altarul este singurul loc în care a fi slab este o virtute. Unde să plângi este o formă de închinare. Unde să vărsăm este calea de a fi plin de nou. Și când ne revarsăm cu sinceritate, Duhul Sfânt ne vizitează, nu cu zgomot neapărat, dar cu pace, cu prezență, cu această certitudine moale care spune, sunt cu tine. Este posibil să fi fost blocat în rugăciuni repetate mult timp. Poate te-ai întrebat chiar de ce nu simți nimic altceva atunci când te rogi. Răspunsul poate fi în absența livrării. Poate spuneți cuvintele potrivite, dar fără a vă elibera inima. Este timpul să schimbi asta, să încetezi să te rogi ca o sarcină și să începi să te rogi ca o viață care caută. Este timpul să închid ochii și să spun, Doamne, nici măcar nu știu de unde să încep, dar sunt aici, sunt al Tău, fă ceea ce vrei în mine. În acest moment, cerul se apleacă. Pentru că Dumnezeu nu rezistă unei inimi care se dă cu adevărat. El cunoaște structurile interiorului său, știe unde sunt cioburile, găurile, părțile pe care nu le arăți nimănui. Și atunci când vă vărsați, începe să pună totul împreună. Începe să vindece, să restaureze, să se confortească. Rugăciunea care se varsă este o sămânță de restaurare. Nu vă fie frică să vă expuneți în fața lui Dumnezeu. Știe deja totul. Dar vrei să auzi din gură. Vrei să te văd abordându-te nu ca cineva care are toate răspunsurile, ci ca cineva care este însetat, setea lui. Și când această sete este sinceră, el promite să se umple, promite să răspundă, nu cu formule gata, ci cu o prezență vie. Și prezența lui este tot ce avem nevoie. Cea mai profundă credință nu se naște în zilele ușoare, nu este generat în momente de confort și nici cultivat la stațiile în care totul merge bine. Credința care atinge cu adevărat cerul, cea care mișcă munții și atrage atenția lui Dumnezeu, izvorăște dintr-un loc pe care puțini vor să-l locuiască, Valea Durerii. Cea mai sinceră credință se naște în pământul afecțiunii, lacrima ascunsă, rugăciunea care vine între suspine și întrebări. Există când totul se sfărâmă, sufletul este obligat să decidă dacă să aibă încredere în Dumnezeu pentru cine este sau numai pentru ceea ce face. Mulți își doresc o credință fermă, dar fără încercări. Ei doresc o intimitate profundă cu Dumnezeu, dar fără a experimenta pierderi, crize sau așteptări lungi. Dar adevărul este că unele dimensiuni ale credinței nu pot fi accesate decât de durere. Aceasta nu este o pedeapsă, ci o cale de revelație. Atunci când nu mai avem răspunsuri, suntem obligați să avem încredere în Dumnezeu care le are pe toate. Și este în acest spațiu, între disperare și speranță, credința devine reală. Vezi exemplul lui Avraam? A așteptat ani de zile pentru promisiunea unui fiu și când Isaac a născut în cele din urmă, Dumnezeu îi cere să îl jertfească, o durere care contestă toată logica umană. Dar Abraham se supune, nu pentru că ai înțeles, ci pentru că ai avut încredere. Biblia spune că a crezut împotriva speranței, în Romani 4:18.
adică chiar și atunci când totul a spus nu, a ales să spună da. Această credință, născută din tensiunea dintre promisiune și sacrificiu, a atins cerul în așa fel încât Dumnezeu a jurat pentru sine încât El îl va binecuvânta. Durerea lui Avraam nu a fost în zadar. Ea a dezvăluit o credință de nezdruncinat. Și Iov? Poate cel mai mare exemplu de durere în Biblie. Un om drept, neprihănit, care pierde totul, copii, bunuri, sănătate, prieteni, își are viața spulberată între un timp scurt. Și totuși, între lamenturi și întrebări profunde, el declară: chiar dacă mă omoară, mă voi aștepta. Job 13:15. Aceasta nu este o propoziție a cuiva care trăiește o credință superficială. Este declarația cuiva care a ajuns să-L cunoască pe Dumnezeu visceral. Până la urmă, Iov spune: înainte să știu să auzi, dar acum ochii mei te văd. Job 42:5. Durerea ei a deschis ochii spirituali. Mulți cred că credința este un tip de putere mentală, o pozitivitate spirituală care refuză să admită suferința. Dar aceasta este o greșeală. Adevărata credință nu neagă durerea, o traversează. Ea strigă în mijlocul lacrimilor, rămâne în mijlocul tăcerii. Ea crede când nu există motive naturale de a crede. Și această credință, născută din sinceritate și durere, este cea care îi place lui Dumnezeu. Evrei 11:6 afirmă: fără credință este imposibil să îi faci plăcere lui Dumnezeu. Dar această credință nu este o formulă. Este o decizie și adesea o decizie luată în mijlocul disperării. Există ceva puternic când cineva decide să se roage chiar și cu inima frântă. Când îți pliezi genunchii fără să simți nimic, ci doar să știi că Dumnezeu este acolo. Când spune: Doamne, am încredere chiar în timp ce plânge, atinge cerul. Aceasta atinge urechile lui Dumnezeu mai multă forță decât 1000 de cuvinte frumoase. Pentru că Dumnezeu vede inima. Și când inima asta se apleacă în credință, El se mișcă. Maria, sora lui Lazarus, a trăit ceva similar. Ea a așteptat să ajungă pe Iisus în timp ce fratele ei a îmbolnăvit. A ordonat să sune, a plâns, a așteptat. Dar Iisus a luat timp. Când a ajuns în sfârșit, Lazarus era deja mort. Și Maria, cu ochii plini de lacrimi, spune: Doamne, dacă ai fi aici, fratele meu nu ar fi murit. Este o propoziție de durere, dar și a credinței. Pentru că chiar rănit, ea recunoaște în continuare puterea lui Isus. Și acolo, în acel amestec de lamentare și credință, miracolul se întâmplă. Lazarus reînvie, pentru că credința ei, chiar rănită, era reală. A fost sincer. Și credința sinceră, deși uluitoare, poartă mai multă putere decât credința aparentă, dar goală. Durerea are puterea de a dezvălui ceea ce este în noi. Ne arată unde este cu adevărat încrederea noastră. Când totul este în regulă, este ușor de cântat, este ușor să declarați credința. Dar când totul este întuneric, când durerea se strecoară și totuși spuneți: Doamne, încă cred în Tine, are o greutate eternă. Dumnezeu o vede, El este mișcat de El și El acționează ca răspuns la asta. Credința care se naște din durere este o credință purificată, este ca aurul care trece prin foc. La început se pare că este distrus, dar este de fapt rafinat. Toată impuritatea este arsă. Ceea ce rămâne este mai puternic, mai pur, mai valoros. Aceasta este și credința dovedită de durere. Ea primește partea mai puternică, mai ferm și mai conectat cu cerul. Poate că treci prin exact acest loc acum. Poate că te rogi și simți că nu există niciun răspuns. Poate că vă confruntați cu pierderi, trădări, boli, tăceri și inima ta este obosită. Dar îți spun, dacă te rogi, chiar și cu durere, chiar și fără înțelegere, credința ta va fi ca o săgeată aruncată în cer. Și Dumnezeu nu ignoră săgețile așa. El aude, El vede.
se mișcă. Nu vă rușine să vă recunoașteți durerea în fața lui Dumnezeu. Nu credeți că credința se preface că totul este în regulă. Credința trebuie să declare că Dumnezeu este bun chiar și atunci când lumea pare crudă. Credința trebuie să spună amin în timp ce lacrimile curg. Credința este să insistați, să vă rugați când totul în interior vrei să te oprești. Și această credință, născută din durere sinceră, este prețioasă pentru Dumnezeu. Dacă te afli între un loc de durere astăzi, nu-l ascunzi de el. Șed. Strigăt, dar nu înceta să crezi, pentru că această durere nu este sfârșitul, este pântecele unde Dumnezeu generează ceva nou. Și la momentul potrivit veți vedea că credința care a născut în vale a fost podul care te-a condus la miracol. Dacă există un moment în Scriptură care dezvăluie mai profund ce este o rugăciune sinceră, acest moment este Getsemani. Acolo, Fiul lui Dumnezeu în carne și os, Ses, a confruntat cu cea mai mare luptă internă pe care o poate experimenta o ființă umană. Lupta dintre voința personală și voința lui Dumnezeu. Și se roagă, plânge, transpiră picături de sânge, că Iisus ne-a învățat că rugăciunea adevărată nu este cea care încearcă să scape de durere, ci căutând puterea să o traverseze. Ghețimanul este cel mai înalt punct al rugăciunii sincere, pentru că este acolo că Dumnezeu însuși, sub forma omului, se predă complet scopului etern al Tatălui. Scena este intensă. Iisus tocmai sărbătorise ultima cină cu discipolii. Știa ce vine. Crucea, abandonarea, suferința, moartea, totul era deja înaintea lui. Dar înainte de a se preda soldaților, s-a retras pentru a se ruga. Noi s-am adus în grădina Ghețimanului, un loc de rugăciune frecventă, dar în acea noapte va deveni altarul sacrificiului său intern. Textul lui Matei 26 spune că i-a condus pe Petru, James și Ioan cu el și a început să se întristeze profund. El însuși a spus, sufletul meu este profund trist, până la moarte rămâi aici și privește cu mine. Aceste cuvinte ale lui Iisus ne arată o mică parte, vulnerabilitatea lor. Dumnezeul întrupat, plin de Duh, care a vindecat și înmulțit pâinea, este acum prostrat în suferință, supraîncărcat de tristețe. Rugăciunea pe care o spune nu este nici îndepărtată, nici structurată teologic. Este un strigăt direct și deranjant. Tatăl meu, dacă este posibil, elimină acest potir de la mine. Totuși nu este așa cum vreau eu, ci așa cum vrei. Iată esența rugăciunii sincere. Confruntarea dintre dorința umană și ascultarea de divin. Iisus nu și-a ascuns angoasa. Nu a încercat să arate mai puternic decât el. A turnat singur și nu a fost odată. Textul spune că Iisus a rugat de 3 ori, 3 momente de durere, predare, sinceritate, cu fiecare repetare, nu prin obișnuință, ci la insistența sufletului se descompune. Evanghelia lui Luca adaugă un detaliu de impact. Iisus a rugat atât de intens încât transpirația lui a devenit o picătură de sânge. Aceasta este o afecțiune medicală reală, numită hematidroză, care apare în situații de stres emoțional extrem. Este corpul care ajunge la limită și totuși se roagă. Chiar și așa el se predă. În Ghețiman, Iisus ne învață că rugăciunea sinceră se face cu întregul corp. Nu este doar un discurs, este o livrare completă. Este atunci când inima, mintea, trupul și spiritul se apleacă în fața lui Dumnezeu. Mai mult, el ne arată că rugăciunea sinceră nu este cea care încearcă să evite durerea cu orice preț, ci care solicită forța să îndeplinească scopul, chiar și cu durerea. Vei fi făcut. Aceasta este poate cea mai dificilă frază de spus cu adevărul, pentru că ne cere să deschidem controlul, să avem încredere, chiar și atunci când nu înțelegem. Cei mai mulți dintre noi ne rugăm lui Dumnezeu să schimbe circumstanțele. Dar Iisus din Ghețiman a rugat ca Dumnezeu să-l întărească, să îndeplinească misiunea. Aceasta este maturitatea spirituală, aceasta este o rugăciune sinceră în cea mai pură formă.
Nu a căutat, a căutat ascultare. Și în acest loc de angoasă și livrare a început victoria. Crucea nu sosise încă, dar Iisus câștigase deja în grădină, pentru că cei care se predă în secret rămân ferm în public. Rugăciunea sinceră este un război lăsat în inimă, ale cărui consecințe ajung la tot. Gândiți-vă la scenă la care se roagă Iisus, discipolii dorm. Contrastul este dureros, el este în agonie, în timp ce cei care au promis loialitate sunt prea obosiți să se uite. Acest lucru ni se întâmplă și noi. De multe ori suntem înconjurați de oameni care nu pot înțelege greutatea a ceea ce purtăm, dar rugăciunea sinceră nu depinde de sprijinul altora. Ea este personală. Numai în grădină este dezvăluit cine suntem cu adevărat în fața lui Dumnezeu. Iisus a ridicat de la Ghețiman cu pace. Nu pentru că durerea trecuse, dar pentru că inima a fost predată. Nu mai a cerut ca potirul să fie îndepărtat, era gata să-l bea. Și iată ceva ce puțin înțeleg. Rugăciunea sinceră nu numai că schimbă mediul extern, o transformă pe vorbitor. Când ne toarnăm adevărul în fața lui Dumnezeu, nu numai că primim direcție, dar primim forță. Nu numai că cerem răspunsuri, primim pace. De câte ori, în mijlocul luptei, ne-am rugat să întrebăm evacuarea și Dumnezeu răspunde ferm spunând, nu te voi lua, te voi susține. Asta s-a întâmplat cu Iisus. Tatăl nu a înlăturat potirul, ci a trimis un înger să-l întărească. Luca 22:43. Prezența divină nu ne scutește de durere, ci ne permite să o înfruntăm. Și această întărire vine în rugăciune reală, sinceră, intensă, precum Iisus în Ghețiman. Ar putea să fiți în propria grădină chiar acum. Un loc de decizii dificile, de lupte interne, lacrimi și angoasă. Poate că îi cer lui Dumnezeu să îndepărteze potirul, să pună capăt procesului, să scurteze deșertul și poate că mai tace. Dar asta nu înseamnă că nu ascultă. Ar putea ca în această tăcere să și pregătească spiritul pentru un nou nivel de livrare. Pentru că există victorii care se întâmplă doar după ce spunem, voia voastră va fi făcută. Rugăciunea lui Ghețimane ne cheamă din superficialitate. Ea ne provoacă să încetăm, să folosim rugăciunea ca evadare și să o folosim ca altar al predării. Ne arată că Dumnezeu nu caută rugăciuni perfecte, ci inimile aranjate. Asta nu se așteaptă la forță, ci oferă, care răspunde nu la volum, ci la adevăr. Și că chiar și în lacrimi putem spune da în scopul său. Dacă poți, roagă-te cum Iisus a rugat. Cu durere, cu angoasă, cu sinceritate, spune totul, arată totul și până la urmă declarați, Părinte, voia voastră va fi făcută. Această frază, atunci când este dictată cu toată inima, poate schimba totul, pentru că rezistența se termină și ascultarea care se transformă începe. Așteptarea este una dintre cele mai dificile sarcini pentru ființele umane. Trăim o perioadă în care totul este imediat. Răspunsuri rapide, mesaje instantanee, soluții în câteva clicuri. Am fost învățați că valoarea este cu viteză, că succesul este în realizarea rapidă. Dar în plimbare cu Dumnezeu, lucrurile urmează o altă logică. Cerul funcționează la o altă frecvență. Dumnezeu nu se grăbește, El construiește ceva etern și asta necesită timp, necesită așteptare și mai mult decât atât, necesită încredere atâta timp cât este de așteptat. Rugăciunea sinceră, oricât de puternică, nu aduce întotdeauna răspunsuri imediate. De fapt, de multe ori, cu atât rugăciunea este mai sinceră, cu atât pare a fi mai mult timp a tăcerii. Nu pentru că Dumnezeu o ignoră, ci pentru că pregătește ceva mai profund decât un simplu răspuns. El lucrează în noi, iar timpul de așteptare este locul în care credința nu mai este teorie și devine practică. Pentru că este ușor să ai încredere atunci când totul se întâmplă rapid.
Este greu să ai încredere atunci când zilele se trag, promisiunile par îndepărtate și nimic în jurul se schimbă. Biblia este plină de bărbați și femei care au avut nevoie să învețe să aibă încredere în mijlocul așteptării. Jose, de exemplu, a avut vise grandioase ca adolescent. Dumnezeu i-a arătat că va fi înălțat, onorat, plasat într-o poziție proeminentă. În schimb, el a fost vândut de frații săi, aruncat într-un mormânt, apoi într-o închisoare. Aceștia au fost ani de așteptare, fără înțelegere, fără a vedea niciun semn că promisiunea se împlinește. Dar a avut încredere și când a sosit timpul lui Dumnezeu, a fost scos din închisoare și plasat pe tronul Egiptului într-o singură zi. Așteptarea nu a fost în zadar. Ea a pregătit omul în acest scop. De asemenea, Avram a trebuit să aștepte. Dumnezeu a promis unui fiu, dar anii au trecut, corpul îmbătrânit, iar promisiunea părea din ce în ce mai imposibilă. Cu toate acestea, a continuat să creadă. Roman 4:20 spune că nu s-a îndoit de promisiunea lui Dumnezeu pentru necredință, ci a fost întărită în credință, dând glorie lui Dumnezeu. Aceasta este încredere în mijlocul așteptării. Închinare chiar și atunci când nu s-a întâmplat încă. Mulțumesc, ca și cum ai fi primit deja. Ai încredere când ochii nu văd și inima insistă asupra fricii. Timpul de așteptare este de fapt un timp de sincronizare. Dumnezeu folosește tăcerea pentru a ne perfecționa credința, astfel încât aceasta nu se bazează pe emoții, ci pe convingeri. În acest moment aflăm dacă ne rugăm doar pentru rezultate sau prin relație. Mulți se roagă până când primesc ceea ce vor, după aceea dispar. Dar cei care continuă să se roage, chiar și fără răspunsuri, sunt cei care au înțeles că cel mai mare dar al rugăciunii nu este ceea ce poate da Dumnezeu, ci prezența Lui în timp ce așteptăm. Acesta este motivul pentru care Isaia declară: dar cei care îl așteaptă pe Domnul își vor reînnoi puterea. Isaia 40:31. A aștepta în Dumnezeu nu înseamnă a sta nemișcat. A rămâne activ în credință, continuă rugăciunea, iubirea, slujirea, chiar și fără a vedea. Se crede că chiar și în invizibilul Dumnezeu funcționează, pentru că El este. Așteptarea în Dumnezeu nu este niciodată goală. Există un scop cu fiecare minut de tăcere, în fiecare zi aparent lipsită de sens. Marta și Maria, surorile lui Lazarus, au trăit și tensiunea de așteptare. Au trimis un mesaj lui Isus: Doamne, cel pe care îl iubești pentru a fi bolnav. Au sperat că va veni în curând, dar Isus a luat timp. Când a sosit, Lazarus a murit de 4 zile. Părea prea târziu. Dar, după așteptare, Isus a făcut o minune care a depășit orice așteptare. Nu s-a vindecat, a ridicat. Pentru că Dumnezeu nu întârzie, El ajunge când gloria Lui va fi mai mare. Poate că aștepți ceva de mult timp, un răspuns, un leac, o ușă deschisă, o reconciliere, și de-a lungul zilelor inima ta a început să obosească. Te-ai rugat deja atât de mult încât simți că nu mai este nimic de spus. Și de aici trebuie să intre încrederea. Nu încredere oarbă, ci o încredere întemeiată în cine este Dumnezeu. El este credincios, El este bun, este corect și este tată. Un tată care nu și uită copiii, care nu ignoră lacrimile, care nu se joacă cu promisiuni. Așteptarea este dureroasă, deoarece ne confruntă cu realitatea controlului nostru. Ne învață că nu avem dominanța timpului, a circumstanțelor sau a proceselor și ne obligă să depindem de Dumnezeu, adevărata dependență. Când ne rugăm cu sinceritate și încredere în așteptare, spunem la cer: Doamne, nu știu când sau cum, dar știu că ești cu mine. Și această încredere susține sufletul. Este important să înțelegem că încrederea nu anulează durerea. Ar putea să-ți fie frică, supărare, chiar îndoială și totuși ai încredere. Încrederea nu este absența emoțiilor, ci o alegere.
este să decidă să rămâi ferm chiar și atunci când totul din jur spune să renunțe. Îmi amintește promisiunile, retrăirea mărturiilor, menținerea viu a flăcării credinței, pentru că același Dumnezeu care a promis este credincios să împlinească și nu întârzie. În timp ce aștepți, continuă să te rogi, dar roagă-te altfel. În loc să spui doar, Doamne, fă-o în curând, spune, Doamne, pregătește-mă cât sper. Aceasta este o rugăciune matură, pentru că arată că înțelegeți că așteptarea face parte din proces, nu un obstacol. Și când această înțelegere intră în inimă, anxietatea dispare și pacea ocupă locul. Rugăciunea sinceră, când a fost făcută în timpul așteptării, are o putere specială. Nu numai că exprimă ceea ce ne dorim, dar arată cine suntem. Ea dezvăluie dacă suntem interesați doar de beneficiile lui Dumnezeu sau dacă suntem îndrăgostiți de prezența voastră. Așteptarea purifică, se aliniază, se întărește. Și când vine timpul, pentru că vine întotdeauna, veți privi înapoi și veți înțelege că fiecare zi de tăcere a avut un scop etern. Una dintre cele mai mari provocări ale vieții creștine este înțelegerea faptului că rugăciunea este să nu încercăm să-L convingem pe Dumnezeu să facă voia noastră, ci pentru a permite voința noastră să fie modelată de a Lui. Acesta este un proces profund, adesea dureros, dar absolut necesar pentru o viață spirituală matură. Adevărata putere a rugăciunii este să nu îl facem pe Dumnezeu să ne schimbe mințile, ci să ne transformăm pe noi înșine până nu dorim ceea ce El vrea. Și asta înseamnă alinierea inimii cu voia lui Dumnezeu. În fundal, cu toții avem dorințe. Vrem lucruri bune, visăm la schimbări, dorim răspunsuri și Dumnezeu cunoaște fiecare dintre aceste voințe. El ne-a creat cu emoții, aspirații, așteptări. A te ruga înseamnă a îl prezenta tuturor. Dar punctul esențial este, suntem dispuși să renunțăm la voința noastră dacă nu este aliniată la planul Său? Sau ne rugăm doar să încercăm să îl facem pe Dumnezeu să facă ceea ce am decis deja în inimile noastre? Alinierea inimii cu voia lui Dumnezeu este un exercițiu constant de predare. Se uită înăuntru, realizând ce se află în spatele cererilor noastre și întreabă, acest lucru îl glorifică pe Dumnezeu sau doar îmi satisface dorințele? Această întrebare, atunci când este pusă cu sinceritate, poate schimba întregul mod în care ne rugăm, pentru că în loc să căutăm soluții imediate, venim să căutăm discernământ. În loc să ne concentrăm doar pe rezultate, dorim transformarea. Iisus ne-a dat cel mai mare exemplu în acest sens în Ghețiman. El, care era perfect, a rugat Tatălui Său cerând să fie îndepărtat cupa crucii. Dar la scurt timp, după ce a declarat, cu toate acestea, voința mea nu o fac, ci a ta. Luca 22, 42. Această frază nu a fost spusă fără durere. Acesta a fost însoțit de transpirație ca sânge, o supărare atât de intensă încât trupul lui Iisus însuși ses a prăbușit. Dar totuși, El a ales voința Tatălui. Ne învață că alinierea la El însuși cu Dumnezeu nu înseamnă să negăm ceea ce simțim, ci să supunem sentimente suveranității Sale. În practică, cum să faci asta? În primul rând, trebuie să cunoaștem voința lui Dumnezeu. Și această voință este dezvăluită mai presus de toate prin cuvântul Său. Romani 12, 2 spune, nu fiți cu această lume, ci să vă transformați pentru reînnoirea minții voastre, ca să experimentați ceea ce este voința bună, plăcută și perfectă a lui Dumnezeu. Adică, mintea reînnoită de cuvânt este calea de a discerne ceea ce vrea Dumnezeu. Nu este un sentiment vag, nici o voce liberă în inimă. Este o direcție clară, fermă, care se naște din intimitate cu Scriptura și Duhul Sfânt. Atunci trebuie să învățăm să ascultăm. Majoritatea rugăciunilor noastre sunt făcute într-un ritm frenetic. Am vorbit, am întrebat, am plâns
și în curând ne-am ridicat. Dar alinierea inimii cu Dumnezeu necesită tăcere, necesită timp de ascultare. Este nevoie de spațiu pentru El să vorbească și Dumnezeu vorbește. Nu întotdeauna așa cum ne așteptăm, dar întotdeauna eficient. Uneori ne răspunde cu pace în duh, alteori cu neliniște, uneori cu uși care se deschid, altele cu uși care se apropie. Dar atunci când inima este aliniată, nu ne rebătăm împotriva semnelor, le supunem. O altă cheie pentru această aliniere este ruptă. O inimă mândră va încerca întotdeauna să forțeze mâna lui Dumnezeu, rezistând la ceea ce nu înțelegeți. Dar o inimă frântă spune: Doamne, dacă nu este voia Ta, nu vreau. Și asta schimbă totul, pentru că voința lui Dumnezeu, deși uneori este dificilă la început, este întotdeauna bună, plăcută și perfectă la sfârșit. Dumnezeu nu face o greșeală, Dumnezeu nu greșește. Și să avem încredere în El este ceea ce ne permite să renunțăm la control și să ne odihnim. Îți amintești Paulo? El a rugat de 3 ori pentru ca Dumnezeu să ia ghimpele în trup, ceva care îl a afectat profund. Dar răspunsul lui Dumnezeu a fost: harul meu este suficient pentru tine, pentru că puterea mea este perfectă în slăbiciune. 2 Corinteni 12:9. Dumnezeu nu a luat spina, dar i-a dat lui Pavel ceva mai bun, puterea de a îndura, puterea în mijlocul slăbiciunii. Pavel a aflat că voia lui Dumnezeu nu a fost să-i ușureze durerea, ci să-și arate puterea prin ea. Și-a acceptat, și-a trăit, și-a scris cele mai mari scrisori de credință, chiar și cu coloana vertebrală lipită în suflet. Când îți aliniezi inima cu voia lui Dumnezeu, rugăciunea schimbă tonul. Ea nu mai este un monolog anxios și devine un dialog de încredere. Nu mai este o listă de comenzi și devine un spațiu de livrare. Începi să ceri mai puțin pentru lucruri și mai mult pentru discernământ. Cereți mai puțin răspunsuri rapide și mai mult pentru a aștepta înțelepciunea. Cere mai puțin pentru schimbări externe și mai mult prin transformarea internă. Aceasta este maturitatea. Aceasta este o relație reală cu Dumnezeu. Poate astăzi te rogi pentru ceva foarte intens, o dorință legitimă, o cauză corectă, ceva care contează cu adevărat pentru tine. Dar ai întrebat vreodată: Doamne, asta e voia Ta pentru mine? Pentru că uneori ceea ce ne dorim este mai puțin decât ceea ce a pregătit Dumnezeu. Uneori cerem ușurare imediată atunci când Dumnezeu își construiește un scop etern. Uneori ceea ce credem că este soluția este de fapt o abatere. Și Dumnezeu în dragostea Lui spune nu, nu pentru cruzime, ci prin grijă. Alinierea inimii cu voia lui Dumnezeu este să ai încredere că Tatăl știe mai multe, că vede ceea ce nu vedem, că timpul Lui este perfect, că voința Ta este suverană, este să încetați să încercați să controlați viitorul și, în schimb, să vă odihniți în prezent, știind că acesta este responsabil și că încrederea aduce pace. Nu este o pace bazată pe absența problemelor, ci o pace pașnică în prezența lui Dumnezeu. Rugăciunea sinceră este una care până la urmă, chiar și cu o inimă plină de cereri, spune: Doamne, dacă este voia voastră, amin. Dacă nu, mă învață să accept. Și această rugăciune atinge cerul într-un mod special, pentru că arată că ești mai interesat de prezența Lui decât de răspunsurile sale. Și Dumnezeu este mulțumit de asta. Există o așteptare comună între noi, că rugăciunea trebuie să schimbe circumstanțele din jurul nostru. Ne rugăm să cerem să se întâmple ceva, ce uși se deschid, ca bolile să fie vindecate, că situațiile dificile sunt rezolvate. Și da, Dumnezeu este puternic să facă totul și mai mult. Dar în esență, rugăciunea nu a fost creată doar pentru a transforma ceea ce a ieșit. Rugăciunea, în forma sa cea mai profundă, este un proces de transformare internă. Înainte de a schimba lumea din jurul nostru, schimbă inima care se roagă. Rugăciunea care se naște din Duh
sinceră, eliberată, are prima țintă sufletul celui care se pliază. Acesta este motivul pentru care mulți se roagă ani de zile pentru schimbări externe, dar continuă să poarte aceleași dureri, aceleași nesiguranțe, aceleași temeri, pentru că de multe ori ceea ce trebuie schimbat nu este situația, este modul în care ne ocupăm de ea. Dumnezeu nu este interesat doar să remedieze mediul, este interesat să contureze interiorul. Iar rugăciunea este instrumentul divin pentru această matriță. Când Moise a urcat pe deal pentru a-L întâlni pe Dumnezeu, nu a întors doar cu scânduri ale legii în mâinile sale. A întors cu chipul transformat, strălucind cu gloria lui Dumnezeu. Prezența Lui a marcat în așa fel încât toată lumea să poată vedea. Aceasta este ceea ce face adevărata rugăciune. Ea lasă urme, nu numai vizibil, ci spiritual. Cine folosește cu adevărat se schimbă. Cei care îl caută pe Dumnezeu cu sinceritate sunt afectați în interior. Și acest lucru este mai puternic decât orice miracol extern. Pavel, în Filipeni 4:6-7, ne oferă o cheie spirituală când spune: nu fi neliniștit pentru nimic, ci în orice, pentru rugăciune și cerere cu ziua recunoștinței, să-și prezinte cererile către Dumnezeu. Și pacea lui Dumnezeu, care depășește toată înțelegerea, îți va păstra inimile și mințile tale în Hristos Iisus. Rețineți ce spune El. Vă rugați, prezentați-vă lui Dumnezeu ceea ce afectează inima, dar ceea ce vine un răspuns imediat nu este soluția, este pace. Și această pace păstrează inima și mintea. Aceasta este prima transformare pe care o produce rugăciunea autentică. Mulți cred că Dumnezeu a răspuns doar atunci când totul a fost rezolvat, dar pacea care invadează după o rugăciune sinceră este deja un răspuns, este deja un miracol. Pentru că ea arată că Dumnezeu a auzit, că El este acolo și că nu mai lupți singur. Această pace, care nu depinde de circumstanțe, este cel mai mare semn că sufletul a fost obținut. Este un tip de vindecare invizibil, dar extrem de puternic. Când sufletul găsește odihnă, chiar și luptele devin mai suportabile. Rugăciunea care transformă sufletul este făcută cu intenția, cu reverență, cu dorința reală de a auzi mai mult decât de a vorbi. De multe ori vrem ca Dumnezeu să ne spună ce să facem, dar nu suntem dispuși să ascultăm ce are de spus, despre cine trebuie să fim. Dar lui Dumnezeu îi pasă mai întâi de a fi și apoi de a face. El ne cheamă să fim modelați de voința Lui, de cuvântul Său, de prezența Lui, și rugăciunea este mediul în care se întâmplă această matriță. Luați în considerare discipolii după învierea lui Isus. Erau închise într-o cameră cu frică, dar când au adunat să se roage, Duhul Sfânt a venit asupra lor și ceva a schimbat profund. Petru, care odată a negat pe Isus din frică, acum se ridică să predice cu îndrăzneală. Transformarea nu a fost doar un impuls emoțional, a fost rezultatul unei rugăciuni care a transformat mai întâi sufletul, apoi acțiunile. Acesta este calea. Dumnezeu se transformă în interior înainte de a acționa afară. El vindecă mândria înainte de a înălța. El tratează anxietatea înainte de a face modalități. Întărește caracterul înainte de a îndeplini promisiunile. Pentru că dacă dă ceea ce cerem, fără să ne modelăm mai întâi, riscăm să pierdem totul pentru că nu suntem pregătiți. Rugăciunea, în acest sens, este cuptorul în care Dumnezeu modelează vasele. Se încălzește, se topește, se formează, iar rezultatul este o inimă aliniată, o minte reînnoită și un suflet în pace. Deci, când vă rugați, nu vă grăbiți să vedeți rezultate externe. Fii atent la ceea ce face Dumnezeu în tine. Uneori ceri răbdare și Dumnezeu îți permite să te confrunți cu situații care necesită calm. Ceri smerenie și îți permite să fii înțeles greșit. Ceri înțelepciune și te pune în situații care necesită reflecție și dependență.
Rugăciunea nu schimbă magic lucrurile, ea ne pregătește să ne ocupăm de ei într-un mod transformat. Rugăciunea care transformă sufletul ne face și mai mult ca Isus. Treptat, reacțiile noastre se schimbă, prioritățile noastre se reorganizează, dorințele noastre se purifică. Începem să căutăm mai puțin ceea ce ne dorim și mai mult care îl glorifică pe Tatăl. Începem să vedem oamenii mai compătimiți, ascultând mai multă răbdare, trăind cu mai mult scop. Acest lucru nu se întâmplă peste noapte, dar este un proces continuu. Fiecare întâlnire cu Dumnezeu în rugăciune lasă o urmă a Lui în noi. Sufletul tău a fost transformat prin rugăciune sau încă mai aștepți ca Dumnezeu să schimbe doar ceea ce este în jur? Reflecta. Poate că schimbarea pe care o căutați în cealaltă, în situație sau chiar spre viața voastră, a început în interiorul vostru. Și când sufletul este modelat, exteriorul devine o consecință, pentru că totul începe în inimă. Acesta este locul în care Dumnezeu plantează, curăță, vindecă și se întărește. Cea mai mare minune a rugăciunii sincere este aceasta, transformarea tăcută a sufletului. Nu te vezi imediat, nu este anunțat cu semne externe, dar se manifestă în viața de zi cu zi, în decizii, în modul în care răspundeți la ceea ce v-a dezechilibrat odată. Acest tip de transformare pe care nimeni nu îl poate obține de la tine. Și odată ce se întâmplă, nicio circumstanță nu are puterea de a fura pacea pe care Dumnezeu a stabilit-o în interior. Există un fel de rugăciune care nu este pe podea, nu este reținut de timp sau împiedicat de tăcere. Traversează invizibilul, atinge tronul lui Dumnezeu și mișcă cerul. Această rugăciune nu depinde de formule, ritualuri, cuvinte perfecte. Depinde doar de un lucru, o inimă întreagă, o inimă predată, transparentă, fără rezervare. Pentru că Dumnezeu nu răspunde la performanță, El răspunde la adevăr. Când ne rugăm cu toată inima, cerul se deschide. Această imagine, deschiderea cerului, apare în momente decisive ale Scripturii. Unul dintre cele mai izbitoare este în Luca 3, 21-22. Iisus, înainte de a începe slujirea lui, merge în Iordania pentru a fi botezat. Și acolo, în timp ce se ruga, textul spune: să te rogi, cerul s-a deschis. Secvența este extraordinară. Cerul deschis, Duhul Sfânt a coborât ca un porumbel, iar vocea Tatălui a răsunat spunând: tu ești Fiul meu iubit, care îmi place. Toate acestea s-au întâmplat în timpul rugăciunii. Iisus nu predica, nu se vindeca, El nu înmulțea pâinea, El se ruga cu toată inima. Rugăciunea care deschide cerul este cea făcută cu tot ceea ce suntem, nu doar cu mintea, nu doar cu buzele, dar cu sufletul. Rugăciunea este cea care vine din cel mai profund loc, unde nu există nicio pretenție, nicio rezervă, nicio diviziune. Este genul de rugăciune care lacrimă mândria, care dezarmează rațiunea, care expune rănile, care refuză să fie superficială. Și Dumnezeu răspunde la acest tip de rugăciune nu numai cu soluții, ci și cu prezență. Ezechia, regele lui Iuda, știa despre ce este vorba. În 2 Regi 20, Dumnezeu îl trimite pe profetul Isaia să-i spună lui Ezechia că boala lui era terminală și că ar trebui să-și pună casa în ordine, pentru că va muri. Dar Ezechia, după ce a auzit acest cuvânt, își întoarce fața spre zid și rugându-se cu toată inima. El plânge, vărsă, vorbește lui Dumnezeu ca un fiu disperat. Și chiar înainte ca Isaia să iasă din curtea palatului, Dumnezeu îl cheamă înapoi. Spune Ezechia că i-am auzit rugăciunea și i-am văzut lacrimile. Îl voi vindeca. Dumnezeu nu numai că a auzit cuvinte, a văzut o inimă și asta a deschis cerul. Acest lucru a schimbat decretul. Acest lucru a adus vindecare. Nu există un rai închis care să reziste la o inimă care să se răspândească cu sinceritate, pentru că Dumnezeu nu disprețuiește pe cei care vin la El cu adevărul. Și ce înseamnă să te rogi cu toată inima?
Înseamnă să te rogi cu tot ceea ce simți, fără să ascunzi nimic. Se roagă cu credință, dar și cu frică, cu recunoștință, dar și cu întrebări, cu speranță, dar și cu lacrimi. Se roagă ca cineva care știe că, chiar și fără control, are acces la tronul Harului. Iacov 5:16 spune: rugăciunea celor drepți este puternică și eficientă. Dar acest doar nu este perfect. El este justificat. Cineva care trăiește într-un legământ cu Dumnezeu. Și această rugăciune este eficientă atunci când vine din inimă. Nu este suficient să vă rugați cu tehnică, nici cu tradiție. Este necesar să ne rugăm cu integralitatea sufletului, fără distragere, fără deghizare, fără îndoială cu privire la credincioșia lui Dumnezeu. Aceasta este rugăciunea care mută supranaturalul. Cerul se deschide nu atunci când urlăm mai tare, ci când cedăm mai profund. Ceea ce deschide cerul nu este disperarea noastră, ci livrarea noastră. Când rugăciunea este întreagă, schimbă mediul. Există oameni care se roagă și pleacă la fel cum au intrat. Dar cine se roagă cu toată inima nu iese niciodată la fel, pentru că Dumnezeu nu permite unei inimi sincere să plece goale. Este posibil să nu primească tot ce ați cerut, dar întotdeauna obțineți ceva mai bun: prezența, direcția, pacea. Poate ați spus deja o mulțime de rugăciuni la jumătate, achiziționat în grabă, fără focalizare, doar îndeplinind un ritual. Și poate de aceea simți că cerul este închis, că cuvintele tale sunt doar plafonul, dar vestea bună este: acest lucru se poate schimba astăzi. Dumnezeu nu este blocat în trecut, El răspunde acum. Și dacă astăzi decideți să vă rugați cu toată inima, chiar răniți, chiar confuz, chiar și fără să înțelegeți totul, cerul se deschide. Imaginează-ți o clipă, tu pe genunchi o cameră simplă, un moment comun, dar de sus Dumnezeu se apleacă să audă. Îngerii se mișcă. Duhul Sfânt te înconjoară, pentru că ai decis să renunți la mândrie, în grabă, formalitate și să fii doar un copil, fiică. Aceasta este ceea ce atinge inima Tatălui. Nu vrea performanța Lui, te vrea peste tot. Dacă ați simțit că rugăciunile de visin nu au niciun efect, examinați-vă inima. Nu pentru a căuta vinovăția, ci pentru a găsi livrare. Uneori, ceea ce lipsește nu mai este efort, este mai mult sinceritate. Adevărat. Mai mult timp de calitate. Și cerul este gata să se deschidă peste viața ta, nu atunci când te rogi cu cuvinte perfecte, ci când să te rogi cu inima expusă. Acesta este momentul întoarcerii la locul rugăciunii adevărate, timpul de a opri totul, de a vă deconecta de toate și a spune: a, Părinte, aici sunt, fără rezervări, fără măști, am nevoie de tine. Și când această rugăciune se ridică, se deschide cerul. Dacă ați ajuns aici, se datorează faptului că ceva din interior vrei mai mult. Vrei o viață de rugăciune adevărată, profundă, reală. Poate că a văzut-o în multe dintre exemplele despre care am vorbit. Poate că a simțit greutatea tăcerii lui Dumnezeu, frustrarea așteptării sau oboseala rugăciunilor repetate. Dar și, cine știe, ceva s-a trezit în interior, o flacără, o dorință de a începe din nou, să vorbim din nou cu Dumnezeu cu toată inima. Acum vreau să te invit să te oprești pentru o clipă, nu doar pentru a asculta, ci pentru a ne ruga. Închide ochii dacă poți. Respirați adânc și roagă-te cu mine cu sinceritate, cu livrare, cu tot ce ești. Doamne, astăzi mă prezint înaintea voastră cu adevăr. Nu mai vreau să mă rog pentru obligație, nu doar să repet cuvinte. Vreau să vărs, vreau să vorbesc cu tine ca fiu, ca fiică. Renunț la grabă, aspect, mândrie. Îți dau inima mea, ruptă, obosită, dar dispusă. Învață-mă să am încredere în voia ta, chiar și atunci când se confruntă cu mine. Aliniați-mi interiorul cu scopul vostru. Mai întâi îmi transformă sufletul înainte de a schimba ceea ce este în jur. Și dacă trebuie să aștept, lasă-mă să aștept pace. Dacă trebuie să plâng, că plâng în prezența ta. Dar nu pierd niciodată dorința de a te căuta sincer.
pentru că știu că atunci când mă rog cu toată inima, cerul se deschide. În numele lui Isus. Amin. Dacă această rugăciune v-a vorbit, scrieți în comentarii: aleg să mă rog cu toată inima. De asemenea, împărtășește-ți experiența. Ai trăit tăcere? Ei, ai simțit vreodată pe Dumnezeu răspunzând rugăciunilor sincere? Povestea sa poate mângâia pe alții care suferă de lupte similare. Și dacă acest videoclip v-a atins inima, împărtășiți-l cu cineva care de asemenea trebuie să audă acest mesaj. Poate fi un prieten, un membru al familiei, cineva pe care îl cunoașteți, se luptă să se roage sau care se simte singur în tăcere. Abonați-vă la canal pentru a primi mai multe videoclipuri precum acest conținut, care nu numai că informează, ci să construiască, să restaureze și să trezească credința. Și încă nu iese. Un nou videoclip apare acum pe ecran. Faceți click și continuați această călătorie cu noi. Acolo să vorbim despre o temă care poate răspunde și mai multe întrebări din inima ta. Te văd acolo.